cum am închiriat-o, de unde am luat-o, da, asta am găsit-o, asta am luat. Și astea internaționale, permisele internaționale, de mai multe feluri. Cu un scooter de ăsta de 50, de 125, decălește motorul. Verul de la frână se rupe, da, nu e nicio problemă, adică da, îi zici lui ăștia, bă, uite, s-o rupt, și fac facturul Thailandia. Eu călătoresc singur, n-am nevoie de nimeni. Logistica. Salut la toată lumea, vă vorbesc direct din Thailanda, din Asia. Mulți nu mă știu, unii poate mă știu, dar astăzi o să vorbim despre motocicleta pe care o conduc aici, cum am închiriat-o, de unde am luat-o și ce fac aici, ce fac eu, de fapt, da? Cam asta e programul. Motocicleta asta, drăguță și frumoasă, acum e un pic murdară, că călătoresc de câteva zile. Până acum eu n-am făcut vloguri în limba engleză, dar am zis că să fac ceva vloguri și în limba română, da? Adică videoclipuri despre ce fac eu, e un pic diferit, da? Acum, aici e motocicleta pe care am închiriat-o eu. De unde închiriez motocicleta asta? Motocicleta asta, majoritatea țărilor din Asia sau din lume, dacă ai un permis de conducere normal, îți mai faci un permis de conducere internațional. Apoi, cu permisul de conducere internațional, din Thailanda, din Bangkok, de la un garaj, așa, nu dau nume, dar o să pun link-ul în descripții. De găsit, găsești în funcție de ce este disponibil, adică am găsit asta, am găsit-o, asta am luat-o, era alta, luam alta, pentru mine nu contează, 3-4 zile mă acomodez cam cu orice motocicletă, dar nu e o motocicletă de viteză, cum se vede, că călătorești toată țara, n-ai nevoie de motocicletă de viteză, unii călătoresc și așa, nu-i treaba mea, fiecare cu preferința lui și cu ce alege, da? Bun, acum când m-am dus să iau motocicleta, de ce ai nevoie? Ai nevoie de permisul de conducere, permis internațional, pașaport, să închiriezi motocicleta, plus depozit. Depozitul fiind simbolică, sunt câteva sute de dolari, 300 de dolari, 400 de dolari, așa, o sumă simbolică ca depozit, asta, na, că tu mai strici pe la motocicletă ceva, când o duci înapoi să-ți oprească din banii ăia, știi? Cam așa. Treaba cu depozitul, habar n-am cum funcționează, chiar din Europa, trebuie să-l ai pe ăla internațional. Și astea internaționale, permisele internaționale, de mai multe feluri. Sunt 2-3 tipuri, adică diferite agremente între țări. Permisul internațional e un agrement dintre o țară și alta, ca să ne lăsăm oamenii. Voi lăsați oamenii mei să conduc la tine în țară, voștri vin și conduc la mine în țară. În Europa sau în România, în Anglia costă 6 lire, adică $10, 10 dolari, ăla e permisul internațional. Pașaportul, copii, adică că ești cetățeanul, cine e închiriat-o și așa, aproximativ, acum eu nu zic din motocicleta asta, în general, e cam $20 pe zi. Acum un scooter mai mic, un scooter de ăsta de 50, de 125, poate lei, nu știu, cu $7-8, habar n-am, poate unii așa mai ieftin, dacă lei de la un gen, te duci într-un sat și vorbești cu unul care închiriază scooteri. Te înțelegi cu ăla pentru o lună sau două, dacă vrei să stai aici, ți-l dă cu $5, știi? Sau mai puțin, habar n-am, nu știu cum e prețul la scooteri la manual, la asta mă refer la motociclete. Că e de 125, că e de 140, că e de 140, că e de 150, că e de 200, 300, de 400, 500, 600, așa. Astea sunt motociclete manuale, cu schimbător manual, la astea mă refer eu, da? La motocicletele cu schimbătorul manual, la astea călătorii, dar o să o spăl când o să fie motorul rece, că dacă o spăl cu motorul cald, așa încins, după ce merg eu vreo 2 ore, dacă mă duc și o bag în apă, e rău. Așa, și hai să ne întoarcem înapoi la... E rău pentru că se decălește motorul sau se călește, habar n-am. În fine, nu-i bine să arunci rece pe cald. Și așa e cald aici de mori, îți vreo 40, acum nu sunt 40, încă că e dimineața ora 10, da? Apoi de permisul internațional pașaport, așa, ai nevoie de depozit și de bani. Unele firme acceptă ca depozit pașaportul, adică le lași lor pașaportul până întorci motocicleta. Te-ai dus, ai lăsat pașaportul acolo, ai luat motocicleta, ai plătit chiria la motocicletă cât e pe săptămână sau pe o lună, pe cât ai luat-o tu. După ce ai plătit astea, ai lăsat pașaportul acolo. Când duci motocicleta înapoi, îți dau pașaportul. Și ai o soluție și destul de sigură. Numai că tu trebuie să-ți mai faci niște copii de la pașaport ca să te verifice. Știi că par suspect, că poți să fii imigrant de ăsta ilegal și ăștia au problemele lor. Fiecare țară are problemele ei, știi? Nu știi cine ești dacă n-ai un pașaport. Și dacă nu știi cine ești dacă n-ai un pașaport, poate să zic că bă, cine știe cine o fi ăsta. În fine. Acum fiecare cu politica lui, ca și la noi și în toată. În fine. Ți-ai luat motocicleta, ai grija ei, o întreții, probabil să o repari, plătești ei, că se plătește și pe aici online și cu toate prostiile, plătești ei reparațiile,
Acum bine, tu nu te duci zăpăcești pe colțul ăsta, aici era, doar astea jos aici, astea zgrieturile astea, aripile astea le-am făcut eu. Atâta. Dar asta e, se întâmplă, na. Acum ce vrei să-i fac? Dacă s-a dus, s-a dus. Așa mai cazi jos, te mai dai pe jos câte un pic, da. Dar nu la viteză euro sau așa, că nu e chiar așa scumpă, 100 și ceva pe lună sau pe o cursă de asta. Adică te duci într-o vacanță de 2-3 săptămâni și ai dat 100 de dolari sau 100 de euro, ți-ai făcut o asigurare, frate, de travel. Și atunci nu mai ai treabă, să faci rău pe acolo, Doamne ferește ceva, te duci la spital, te repare aia fără să plătești nimic, înțelegi ce zic? Sau cel puțin are grija ta. Chiar dacă o să plătești, ai de plătit simbolic niște, nu știu, habar n-am, dacă e ceva foarte special, dar de obicei plătești ei totul, ăștia de asigurare. Plus ai o mulțime de beneficii. Nu fac reclamă la nicio firmă de asigurare, că asta mea nici eu nu știu cum se cheamă, în fine, o am făcută, n-am avut treabă cu ei, dar vreau să zic ca idee. Dacă am probleme, am asigurarea mea personală, făcută de mine, care o plătesc eu. Plus motocicleta asta, când o închiriez, și ea are asigurarea ei. Are asigurarea ei, e third party insurance sau nu știu cum, în fine, treaba stă în felul următor cu insurance-ul ăsta, cu asigurarea de la motocicletă. Treaba stă cam în felul următor, da? De către asigurarea mea. Dar mașina mea nu o mai repară. Și acum fi vorba între noi, că cine dracu mai, pardon, că vorbesc și urât, cine mai stă să mai repare motociclete? Adică o motocicletă o mai repar, că dacă ies așa, e ușor de reparat, știi? Dar dacă nu ai făcut-o praf de distrus-o, nu se mai repară, nu mai stă nimeni să o repare. Și atunci tu ce trebuie să faci dacă ai stricat motocicleta asta sau care o iei? Cam cum stă treaba? Procedura stă în felul următor, da? Trebuie să-i cumperi motocicleta la om, să faci o evaluare și evaluarea, cred că eu nu știu cât e, în fine, 3 dolari, 3000 de dolari, un 3000 de dolari așa, cam asta e evaluarea, da? Evaluare de 3000 de dolari sau 4000, depinde cam cât faci motocicleta, din ce ani și mai multe chestii, câți kilometri avea și toate astea, și trebuie să le plătești la ăștia că durează închiria motocicleta, știi? Acum, teoretic, treaba asta se întâmplă. Vorbind și fie vorba între noi, toată lumea dăm cu motocicletele pe jos. Deci ăștia care închiriază motociclete, ei sunt conștienți că tu cazi pe jos. Că n-ai cum, frate, o parchezi, ai văzut, o parchezi sau ai pus piciorul prea așa și la semafor poți. Frate, nu îi rupi, hai că de o oglindă o schimbi și o oglindă îți oprește bani. Se poate rupe o oglindă, că vii jos, se îndoaie, se rupe un mâner de asta, cum să zic, liverul de la manșalier, liverul de la frână se rupe, da, nu e nicio problemă. Adică da, îi zici lui ăștia, bă, uite, s-o rupt, te trimite la garaj, te duci, o schimbi, în fine, mergi, treacă înainte. Ăștia sunt conștienți că le dăm pe jos. Adică nu le luăm pentru showroom, frate. Înțelegi ce zic? Ăștia de la garajul de unde închirie motociclete sunt conștienți că tu o dai pe jos. Lași să meargă singur, săr după motocicletă și o lași să ducă așa, că nu e a mea, că e închiriată și mă doare în pix, știi? Adică înțelegi ce zic? Bă, motorul ei, adică ai dat-o pe jos, ai spart motorul, sau ai făcut scurge uleiul și toate astea de pinele. Și nu prea mai au ăștia ce să facă cu ea, că trebuie să se apuce să schimbi o mulțime de piese pe aici, pe înăuntru și toate astea așa. Ei, atunci în situația aia tu ești bun de plată, ceva de genul, știi așa. Dar eu am închiriat multe motociclete, nu-i prima dată. Eu am mai făcut videoclipuri în limba română, da? N-am filmat în limba română. Dar cam aceeași procedură e și în Vietnam, ca și aici în Thailanda, da? Motocicleta asta e o Honda, e destul de bună. Eu înainte am mers cu KTM Duke. KTM-ul Duke-ul e mai, băi, are așa la plecarea de pe loc, așa, îi bagă o leacă mai mulți cai putere, puturoasă. Dar pe urmă, după ce s-a dus o leacă așa 40, pe urmă se duce la beat. Adică așa asta, după ce la plecare e mai slabă, dar pe urmă mai pune cai putere. Asta e experiența mea. Acum tunat, ori le-o zăpăcit, nu știu. Eu am zis clar ce găsesc, ce fac turul Thailandei acum. Mă duc pe nord, pe munți aici, mă plimb când mă plimb pe aici și pe urmă o să văd ce mai fac turul, mă duc prin ce țară mă duc. Momentan am fost prin 3 țări, da? Eu mai am un canal de YouTube în limba engleză, acum am zis că hai să fac unul și în limba română. Cam asta e treaba. Nu mă întrebați de unii bani că cât îți trebuie să închiriezi o motocicletă de asta. Nu știu să zic drept așa, cât îți trebuie? Îți trebuie cam nu maxim, să zic așa, îți trebuie cam 1000 de dolari, înțelegi, cam așa, să zic un preț așa aproxim, 1000 de dolari cu tot cu depozit și cam așa. Dar de obicei zic că cu 100 de dolari pe săptămână nu o iei, nu prea ți-o dă nimeni, nu-ți dă nimeni motocicletă cu 100 de dolari pe săptămână, da? Motocicletă manuală, cu schimbători mari, am zis clar, ea, da, așa motocicletele astea, scutere, găsești mai la prețuri mai mici, mai așa. Iar cu depozitul ăsta sau cum se cheamă, garanție. Acum ți dă înapoi dacă... Și asta e business-ul, na, acum ce vrei? Toată lumea merge înainte, da? Cam asta e Honda mea. Aici e o rampă de asta cu o priveliște foarte frumoasă, da? O rampă, balcon, habar nu, eu nu știu cum îi zice, în fine, nu știu, adică știu, dar nu-mi vine acum. Vine aici, cred că turiștii sau care vin să uită aici la priveliștea asta foarte frumoasă. Și am zis că să vă arăt și vouă. Nu e ceva foarte. Vreau să vă mai zic că camera mea frige, parcă zici că
am scos-o din cuptura comandă, da? Deci, permisul internațional, pașaportul, depozit și bani pentru închiriat motocicleta. Iar ca depozit am mai zis, unele firme acceptă pașaportul, deci nu mai dai aia 500-600 de lei, dai pașaportul. Dar nu știu care, dar știu că merge și așa. Ei, e bine, normal dacă te duci prin recomandare, uite, de exemplu, eu acum dacă recomand pe cineva, poate are mai mult încredere și poate acceptă și cum vreau să zic, nu pe termenul, pe grup mai mare, adică mai multe motociclete în același timp. Îi zici la ăștia garaj, bă, eu în decembrie am nevoie de 10 motociclete. Ăștia mai ia și ăștia să ajute între ei, ia de la unii de la alții și îți face rost să ai motociclete. Pe 10 decembrie te duci, ai luat motociclete la ei. În fine, toate 10, pentru 10 persoane, gen, știi? Eu călătoresc singur, n-am nevoie de nimeni, așa am călătorit turul Vietnamului perfectă. Și la sfatul unui vărdea meu acum, a zis, bă, ia pune mâna și fă niște de-astea în română. Și a zis, hai mă, să fac și în română, na. Acum bine că eu am ajuns un pic cam departe, după ce am vizitat 3 țări, m-am apucat să fac vloguri în română, merge și așa. O să mai fac până la vlogul următor, care o să fie multe chestii de vorbit despre motociclete aici în Asia, așa, în Thailanda. Eu acum sunt munți în nord, dar până la vlogul nu sunt de la care să mă grăbesc, merg, mă opresc noaptea unde mă prinde noaptea, când se face seara la ora 4 mă duc îmi găsesc un hotel sau o casă și cam asta este. Până atunci mai am de mers. Strada e a mea, motocicleta e a mea, așa că ne auzim foarte, foarte curând. Până data viitoare, numai bine. Și da, aici e toată logistica. Ne auzim. Aveți grijă de voi.